să ni se încarce. Perfect. Facem asta un pic, o țâră mai mică. Ok. După cum am să public. Da. Am revenit la Minecraft. Am văzut vreți picul de Minecraft și uitați un Enderman pe care o să încerc să-l ratez. Și mi iese foarte bine. Ne apucăm și ce putem face. Am văzut cum aveți Minecraft. Mulți mi-au spus de ce am pus tablourile astea aici. Degeaba nu degeaba, uitați. Am făcut aici chestii. Am făcut o cameră secretă. Da. Așa. Bun. Ce să facem? Ce m-a spus că vreau cu taie. Nu știu prea bine ce face NP. Sudul de azi, dar prima oară știu ce o să fac, o să-l hrănesc pe spaghete, pentru că tocmai m-ar suna. Și bineînțeles că nu am... Nu am de la de pâine, pentru că el mănâncă doar asta de pâine. Nu am pe vâlcesc? Am una. Am două. Ce mai nu știu chestii. O am. Are. Mi-a dat tot felul de prostii acest telefon pe care îl urăsc. Deci, Doamne ferește. Am să dau de mâncare, nu prea. Ești că duc lipsă. Dau foarte multe prostii la mine și nu-mi place chestia asta. Multe prostii. Și ce punem? Uituri. Nu-mi place de asta. Dau o sabie. Și asta dacă mâncăm o să vă place cu ăla, adică nu ne vom mănânc de mâncare. Am încărcat, perfect. Și mai avem și un uit, care nu te face absolut nimic. Dar acest Spider Eye, dacă îl mănânci, îți va da poison. Mulți mi-ați spus că ați vrea să-mi schimbăm. Oi, nu. Din măsă l-am dat. Bă, dar n-am apăsat pe alea. Bă! Uite, l-am găsit. Chiar am spus că vreți să-mi schimb armura și să-mi fac una mai de asta mai bună, cu eșanturi mai bune pe ea. Băi, fraților, dar de unde atâta diamond? Eu nu scot iron de diamond din copaci. Chiar nu-l scoci. Caută proști aici. Hai. Vezi. Și scopul proști. Ea pe o să fac în ciudă mâncând. Blă. Ierbă. Omul pom. Trebuie să duc. E prost de când scoși, te-ai băgat înapoi. Proști. Și hai să mai facem ceea ce îmi place mie. Pentru că știți ce îmi place. Și o să o fac chiar acum. LOL. Da. Și acum scăzem. Sunt cunoscut de mediul meu. Cu viață full. Da. Și mă bucur că vă place de mine, de serie, de toate astea. Hai, gata, carcă-te. Wow. Ce privești. Gata.
Deci, să-mi crescă damage-ul meu. LOL. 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 2 inimi. Așa. 2 inimi, adică de acolo. De acolo. De acolo. Și de aici. Și căzătura aici. Da. Scuzați că lumina de afară, acolo, nu prea e. Ciot nu e soare, am dat perdelele. Și am față ciudată. Sunt foarte, foarte obosit, așa că o să fac o baie. Glanțele. Și facem o băiță. Și facem o băiță. Să vedem cum ne vedem. Cred că o să mă damage, dar nu e baie. Ce bine. Nu mă, înapoi în baie. Nu mai stai, cred că sunt chiloți. Doamne ferește. Acum că ne-a făcut o baie, să ne punem înapoi granțele. Ok. Și să avem niște treabă. Treabă foarte, foarte importantă. Asta. E mai bine. Ok, să-mi trag pantalonii. Și, bineînțeles, ceea ce face orice om normal când iese de la școală, de la toaletă, se spală pe mâini. Ok. Cât am filmat? 7 minute. Ok, singurul diamond care mai e acesta. De aici. De mână. Singurul diamond. Bine. Ok. Am înțeles. Bineînțeles, eu am fost Tibi. Eu a fost casa mea minunată. Calul meu spaghete. Și atât. La revedere și vreau să apăsați acel buton de